Bună dimineața și bine v-am găsit la Agrostrategia. Sunt Vlad Macovei și invitatul meu din această dimineață este domnul Ionuț Ailenei, vicepreședintele Asociației Crescătorilor de Ovine și Caprine, Miorița Moldavis. Bună dimineața, domnule Ailenei! Bună dimineața, domnule Macovei, și bine v-am găsit! Bine ați venit la Agrostrategia, Miorița Moldavis. Iată, chiar ca în Miorița, baciul moldovean. V-am invitat pentru că asociația pe care o reprezentați se ocupă de o rasă foarte interesantă de ovine și vă invit să ne povestiți un pic de această rasă care suscită ceva interes din partea crescătorilor de ovine din România. Despre ce este vorba? În primul rând aș dori să ofer câteva informații despre rasa Rovasi și despre asociația Rovasi noastră. Se cheamă, da? Rovasi, da, și despre asociația noastră. Asociația Miorița Moldavis este conducătoarea registrului rasei Rovasi. De asemenea, suntem acreditați și pentru determinarea calității genetice la alte rase din România, precum țurcană, țigaie ruginie, dar și caprine. Rasa Rovasi este o rasă care s-a format în urma încrucișărilor repetate dintre rasa Avasi, importată inițial în anii 70, și rasa Țigaie Ruginie. În prezent este o rasă crescută preponderent pentru producția de lapte, producție foarte bună de lapte și, cum a spus și dumneavoastră, prezintă un interes tot mai mare pentru crescătorii din România. De ce este această rasă interesantă? Ce are deosebit? Ce caracteristici are? Cred că putem spune că este singura rasă creată în România, specializată pentru producția de lapte. Repet, creată în România. Că mai sunt și alte rase care sunt crescute în România, performante, cum ar fi Asaf, cum ar fi, nu știu, Lacon, alte rase. Dar este foarte productivă, este și rezistentă în același timp, se pretează foarte bine la pășunat, mai ales în condițiile din podișul Moldovei. Deci este o rasă care oferă câte puțin din toate. Aveți o producție medie la lapte, cam cât produce o oaie din această rasă, Rovasi? Rasa Rovasi are producție între 180 și 250 de kilograme de lapte pe an. Variază în funcție de condițiile de mediu, de starea de întreținere, dar, repet, este cea mai productivă. E o rasă pretențioasă? Nu, chiar din contră. A preluat o parte din, să spunem așa, însușirile rasei Avasi și este destul de rezistentă. La nivel de producție de lână contează? E o rasă care crescătorii o pot crește și pentru această producție de lână? Nu în mod special. Cu atât mai mult că lâna, putem spune cu toții că nu mai prezintă în momentul de față un interes economic în România. Așa că este, din păcate, poate ușor putem schimba acest lucru, dar în prezent este crescută pentru producția de lapte. Pentru zona de carne există, să zicem, o variantă? Se pot crește, nu știu, eventual tineretul, mai ales tineretul mascul pentru producția de carne? Da, chiar este și un interes. Am avut pe cineva din Anglia care a venit, era foarte interesat de miei, din rasa Rovasi și încă suntem în discuție cu dumnealui și da, pot să zic că mai ales locuitorii de origine musulmană, orientare musulmană, sunt foarte interesați de religie musulmană, da. De religie musulmană, sunt destul de interesați de această rasă, mai ales de țesutul adipos, care este ceva caracteristic de la baza cozii. În acest moment, la nivelul Moldovei, dar și la nivel național, din informațiile pe care le aveți, de câte exemplare vorbim? Există interes? Cum aveți evaluarea privind evoluția în ultimii ani a efectivelor acestei rase? În prezent, în cadrul registrului, avem în jur de 8500 de femeile, capete, mamă. De la an la an
avem o creștere undeva în jur de 5%, deși în ultima perioadă este o problemă cu forța de muncă, ca în rândul fermierilor, așa că nu știu, noi dorim să ne extindem, dar sunt anumite probleme ce nu țin doar de rasa rovasi, dar de sectorul general. Haideți să vorbim și de probleme ceva mai punctuale din sector. Pentru asociațiile care dețin registre genealogice, deci care încearcă să facă performanță în acest sector, care e situația? Ce probleme aveți? Ce funcționează, ce nu funcționează și care ar fi soluțiile? Problema pe care iau, nu știu, care este presantă pentru noi în momentul de față, este faptul că lipsește o formă clară de sprijin pentru fermierii care sunt înscriși în asociație față de cei care nu sunt înscriși într-o formă asociativă și respectiv în registrul genealogic. Aș dori să menționez faptul că toată treaba asta cu ameliorarea e un proces greu, e un proces de lungă durată, care implică Corect. costuri financiare, costuri umane, nu este pentru oricine, ca să zic așa. Și nu poți schimba Și strategia de la un an la altul, pentru nu că până la poți. urmă bulversezi acest proces de selecție. Că până la urmă scopul dumneavoastră și scopul unui registru genealogic și a unei asociații care are acest registru este să creeze performanță pentru rasa respectivă, să obțină exemplare din ce în ce mai productive, mai sănătoase, eu știu, mai adaptate. Cum a spus și dumneavoastră, Ca producătorul să obțină profit până la urmă, nu? cum a spus fix, cum a spus și dumneavoastră, pentru a obține profit avem nevoie de predictibilitate. Avem Corect. nevoie de siguranță și financiară și tehnică, din toate punctele de vedere. Asta cred că este cel mai important. Și noi, ca asociații, să atragem cumva și să menținem în registre fermieri care au efective de animale superioare și bune din punct de vedere genetic, este nevoie să-i răsplătim cumva ca să-i ținem aproape de noi. După cum am spus și anterior, este nevoie de forță de muncă specializată și din partea fermierilor, nu doar din partea asociației. Ca să vă dau un exemplu, noi în fiecare lună vizităm fermierul, la controlul montelor, controlul fătărilor, controlul laptelui. Vă dați seama, este un deranj destul de important și mare Sigur, de pentru mare, el. da. Și el o să zică, domnule, ok, eu facem ameliorare, reproduc, Da. selecție, îmbunătățim Dar care e efectivele, avantajul pentru mine? Exact. dar care este avantajul pentru mine în condițiile în care eu ce fac cu reproducătorii? Nu am preț pentru ei, am ajuns și o să ajungem în situația în care să avem ofertă, dar nu o să avem cerere, și aici mă refer la berbeci. Nu are niciun avantaj fermierul. De asta este. Știu că sunt probleme în sector, că putem îmbunătăți. Și repet, este un proces de lungă durată. Normal că sunt probleme. Dar avem nevoie ca fermierul să fie cumva, să găsim pentru el o formă de sprijin. Exact. Că, cum spuneați și dumneavoastră, se întreabă și fermierul, producătorul, crescătorul. Păi, care e avantajul? De ce m-aș duce către berbecii cu certificat, de exemplu? Am o piață pentru aceștia? Merită să cheltuiesc banii aceia în plus? Pentru ce până la urmă? Care e avantajul meu? În momentul de față, nu prea mai este niciun avantaj. Asta e cea mai mare problemă pentru noi. Trebuie să fie un avantaj pentru berbecii care difuzează Sigur. material genetic în populație. Pentru Dar cred că berbecii. aici discuția se duce și la închiderea lanțului către consumator. Pentru că în momentul în care vom avea un public consumator care se va duce către produsele de calitate, către produsele locale, iată, către brânzeturile din oaie și va exista o cerere pentru, evident, pentru asemenea produse de calitate, pentru că nimeni nu e obligat să cumpere produse românești dacă acestea nu sunt de calitate, evident. Până la urmă și sectorul va trebui să țină pasul cu această cerere, dar în acest moment trebuie să recunoaștem. În sectorul ovin, banii se fac din exportul de animale vii, de producția de carne. Adică, dacă n-ar exista această piață, probabil că jumătate din crescătorii români ar fi la propriu în faliment. Da, vă dați seama. Și aici la fel. Și aici putem identifica altă problemă cu sectorul cărnii și cu prețul mieilor. Din Da. fiecare an Discutăm despre variază. aceste probleme, vă întrerup un pic, discutăm despre problemele din sectorul ovin
problemele din regiunea Moldovei, problemele pe care le au societățile de ameliorare, asociațiile care dețin registre genealogice, după o scurtă pauză de publicitate. Am revenit la Agrostrategia împreună cu domnul Ionuț Ailenei, vicepreședinte al Asociației Crescătorilor de Ovine și Caprine Miorița Moldavis. Domnule Ailenei, vorbeam înainte de pauză de problemele care sunt în sector. Ați început să vorbiți de zona aceasta a producției de carne și a orientării crescătorilor pentru producția de carne în sectorul ovin. Care e situația la zi și ce să ne așteptăm pentru perioada următoare din punct de vedere al evoluției prețului la carnea de ovină, la carnea de miel, că ne apropiem de sărbătorile de Paște? Momentan, să vă spun sincer, nu știu la ce să ne așteptăm. Vorbim de predictibilitate. Da. Așteptăm și noi. Așteptăm, da, și noi să vedem. O concluzie amară, că nu știți la ce să vă așteptați. Da, chiar nu știm la ce să ne așteptăm. Pentru societățile de ameliorare, pentru asociațiile care dețin registre genealogice, cum merge colaborarea cu ANZ-ul? Cum merge în acest moment ritmul de plată pentru aceste asociații? Pentru că există un sprijin din partea bugetului, din partea Ministerului Agriculturii pentru această activitate de ameliorare. Funcționează acest sistem? E avantajos pentru dumneavoastră? Ca să vă fac un mic rezumat, conform OUG61 pe 2023, noi suntem finanțați de la bugetul de stat 70% și 30% de la fermieri. Pentru această activitate de ameliorare și de ameliorare registru și registrul genealogic și de determinarea calității genetice. Uh-huh. Aici este o micuță problemă. Dacă de la fermier am reușit și am încasat cei 30%, de la stat, vă dau un exemplu, pe semestrul 2 al anului trecut am încasat din cei 70%, am încasat în jur de 17%. Uh-huh. Ei, în condițiile de față, vorbind din nou de predictibilitate și de o siguranță financiară, este destul de complicat, pentru că avem oameni. Mai ales care că cheltuielile le faceți zi de zi, adică vorba că nu faceți cheltuielile respective. Ideea că decontarea acestor cheltuieli vine foarte târziu. Vine destul de târziu, în condițiile în care, la fel, avem de plătit salarii, avem de plătit, nu știu, taxe la mașini, la spații, la... Este destul de greu și pentru noi să ne facem treaba. Și ne facem treaba, fiindcă suntem controlați tot timpul de Agenția Națională de Zootehnie ca să respectăm etapele programului. Și așa și trebuie, că e vorba de bani publici, adică banii trebuie cheltuiți corect. Asta, doar asta că e foarte bine. Este puțin dificil când vine vorba de partea asta de plăți de efective. De plăți efective. Este, tind să cred că, sau menționez că este destul de complicat pentru noi în momentul de față. Uh-huh. Adică, ok, trebuie să facem ameliorare, să îmbunătățim morfoproductive efectivele, dar te trezești într-o zi că nu ai bani de salarii și nu știu cum faci, cum procedezi, ce soluții mai găsim și aici. Da. Ei, cred că și până la urmă sunt convins că apelul dumneavoastră va fi auzit de autorități și sigur se va găsi o soluție și va exista cel puțin un dialog pentru a identifica aceste soluții în a debloca situația. Ce ne puteți spune de sectorul de creștere a caprinelor? Pentru că, iarăși, e un subiect interesant pentru consumator. Vedem această discuție despre lactatele și brânzeturile de capră. E un subiect la modă, ca să zic așa. Mai are această îndeletnicire fani în România? Mai sunt crescători de capre care să livreze lapte către procesare și mai departe către consumatorul român? Cum să vă zic, fermieri crescători de caprine sunt, dar cred că aici este puțin, trebuie să găsim soluții și nu probleme, dar procesarea este o problemă. Deci lapte ar fi, dar nu prea e cine să-l proceseze, nu? Nu prea are cine să-l proceseze. Chiar am văzut și este în ultimul timp o tendință în media de consum al laptelui și al cărnii de capră, dar este puțin problemă aici cu
la fel ca și la oaie, cu procesarea. Deci spuneți că interes ar fi, producători există, trebuie să găsim o soluție să aducem preparatele respective către consumator. Da, da, asta este cred că cel mai important și la fel și cu carnea și cu carnea de oaie. Avem de unde, doar că cel puțin la carnea de oaie încă nu avem un cult al consumului și aici este nevoie de mai multă muncă și din partea noastră pentru a Dar de ce convinge credeți că am ajuns consumatorii. aici? Că până la urmă noi suntem o, istoric vorbind, suntem o nație de crescători de ovine. Și carnea de oaie a reprezentat o componentă importantă din hrana românului, vorbim istoric. Nu știu, cred că din comoditate, cred că, nu știu, contează foarte mult și, prezentarea produselor, Da. prezentarea produselor Așa la e. raft este foarte important. Cum vede consumatorul produsul Trebuie să mai respectiv, lucrăm aici, spuneți. Mai avem puțin de lucrat pe partea de prezentare a produselor și de convingerea publicului să consume carne de oaie și de capră. Bun, închid un pic discuția cu o problemă pe care ați ridicat-o chiar la începutul discuției noastre, problema forței de muncă. Detaliați un pic care este situația și cu ce problemă vă confruntați aici. Destul de complicat cu forța de muncă, efectiv oamenii nu mai stau la animale, nu mai au multe variante să lucreze în Europa de Vest, nu știu, să lucreze cu totul alte domenii, Sigur. nu mai prezintă interes în domeniul respectiv. Și aici ce soluții vedeți până la urmă? Simpla și cea mai bună soluție, la fel ca și colegii noștri din Vest, cum au procedat și ei, este tehnologizarea. Cred că asta e singura noastră soluție, tehnologizarea. Forța de muncă. Doar că aici tehnologia costă, cel puțin investiția inițială, sigur, după aia se amortizează în ani, dar investiția inițială este mare. Este destul de mare și cred că la fel ar fi bună o discuție cu, toți factorii din sector. Vă dau un exemplu concret, nu știu, am un fermier, are 300 capete ovine și m-a sunat, domnule inginer, vreau să-mi iau și eu un tractor. Cum fac? Cu cine vorbesc? Sincer să vă zic, nu prea i-am dat, nu i-am dat prea multe Lipsește soluții. Această transmitere a informațiilor, pentru că poate soluția ar fi, nu știu, un proiect pe fonduri europene sau până la urmă chiar și o discuție pur și simplu la bancă, dar pare că informația se taie undeva, nu? Da, se pierde pe drum informația. Bun, în concluzie, în zona Moldovei, în podișul Moldovei, așa cum spuneați, oieritul mai are viitor? Vom peste 5 și peste 10 ani, așa cum spuneați și dumneavoastră, vom avea în continuare performanță în acest sector în regiunea Moldovei? Oamenii o să crească în continuare animale, indiferent că o să fim noi acolo sau că nu o să fim, sau că o să facem ameliorare, o să avem membri sau nu o să avem, ține de noi până la urmă. De cum o să funcționeze toată situația asta. Și ține și de dumneavoastră, pentru că trebuie să remarc cu bucurie că sunteți un tânăr care are vorbele la el, înțelegeți bine sectorul și pare că sunteți extrem de pasionat și implicat în ceea ce faceți. Vă vedeți în continuare lucrând în zona asta? Da, mă văd în continuare lucrând. Repet, sunt probleme, dar trebuie să găsim și soluții. Ține de noi, ține de membrii asociației și de instituțiile statului să ne adunăm la o masă, să comunicăm, să putem pune la punct o strategie pe minim 10 ani de zile. Cred că așa văd eu viitorul. Domnule Ailenei, vă mulțumesc foarte mult pentru informațiile transmise. Punem punct interviului de astăzi din Agrostrategia. În cele ce urmează, colega mea Dana Constantinescu v-a pregătit îndrăgita rubrică În grădina Danei. Vă invit să urmăriți această rubrică. Noi ne revedem luni la orele 10 la o nouă ediție Agrostrategia. Sunt Vlad Macovei și vă urez toate cele bune!